Bună ziua, astăzi să rezolvăm subiectul 3 de la examenul de bacalaureat, proba matematică, anul 2022, filarea tehnică, sesiunea iunie-iulie. Să începem cu primul exercițiu la subiectul 3. Avem o funcție definită în R cu valori în R, unde f de x este egal cu 2x la 5-a plus 5x la 4-a minus 10x la 3-a plus 1. La primul subpunct, la subpunctul A, ne cere să arătăm că f derivat de x este egal cu 10x la 2 pe lângă x la 2 plus 2x minus 3. Să începem aici de mai jos, să începem derivarea. Copiem funcția, o copiem, 2x la 5 plus 5x la 4 minus 10x la 3 plus 1. Totul derivat. Totul derivat înseamnă că derivăm fiecare pe rând. 2x la 5 o să fie 10x la 4, 5x la 4 o să fie 20x la 3, 10x la 3 o să fie 30x la 2 plus 0. Copiem mai departe. 10x la 4 plus 20x la 3 minus 30x la 2. Acum putem să dăm pe 10x la 2 ca factor comun, deoarece toate astea se împart cu 10x la 2 perfect. Prima o să rămână cu doar x la 2, a doua o să rămână cu 2x și ultima o să rămână cu 3. Ne-a dat la fel? Ne-a dat la fel. Să continuăm cu următorul exercițiu. La subpunctul B ne cere următoarea. Determinați ecuația tangentei în graficul funcției f în punctul de abscisă x0 situat pe graficul funcției. Deci avem un punct x0 care este egal cu 0 și noi trebuie să aflăm ecuația tangentei. Noi știm care e ecuația tangentei, o să scriu aici acum. f de x0 pe lângă x minus x0. y0, putem să aflăm y0 făcând f de x0. x0 este acesta și f este cel care ne-a dat. De aceea rezultă că o să avem 2 ori 0 la 5 plus 5 ori 0 la 4 minus 10 ori 0 la 3 plus 1. Toată partea asta este 0, deci f de x0 o să fie 1. f derivat de x0 o să fie, o să folosesc formula funcția derivată, deci 10 ori 0 la a doua, pe lângă 0 la a doua plus 2 ori 0 minus 3. Asta o să fie egal cu 0, deoarece ăsta e egal cu 0 și înmulțire orice înmulțit cu 0 tot 0. Acum să rescriem ecuația tangentei. Y minus y0 care ne-a dat 1 este egal cu 0 pe lângă x minus 0. Partea asta este 0, deci rezultă că ecuația tangentei este y minus 1. Să continuăm cu următorul exercițiu. Exercițiu C. Să arătăm că 2x la 5 plus 5x la 4 minus 10x la 3 plus 3 este mai mare sau egal decât 0, unde x aparține intervalului minus 3 infinit. Ca să facem asta, trebuie să ne gândim ce înseamnă să arătăm că această funcție mai mare sau egal decât 0. Înseamnă să facem tabelul de monotonie, astfel încât să luăm această funcție, f derivat de x. Această funcție de aici este aceeași care ne-a dat-o în problemă, dar ultimul număr este schimbat, da? Nu contează. F derivat de x este 10x la 2 pe lângă x la 2 plus 2x minus 3. Aceasta o egalăm cu 0 și aflăm x.
Pentru 10x la a doua egal cu 0, rezultă că x la a doua este egal cu 0, de unde rezultă că x este egal cu 0. Pentru x la a doua plus 2x minus 3 egal cu 0, aici trebuie să facem delta, așa că hai să o calculăm. Delta egal cu b la a doua minus 4ac, de unde rezultă b știm că e 2, 2 la a doua minus 4 ori a este 1, c este minus 3. O să vină 4 plus 12, adică o să fie 16. x1, 2 o să fie minus b plus minus radical din delta, totul supra 2a. B la noi este 2, minus B o să fie minus 2, plus minus radical din 16 este 4, și iar A-ul la noi este 1, așa că o să rămână 2. De aici x1 o să fie egal cu minus 2 minus 4 supra 2, adică minus 6 pe 2, adică minus 3. x2 o să fie minus 2 plus 4 pe 2, minus 2 plus 4 o să fie 2 pe 2, 1. Acum să facem acest tabel de adevăr, nu de adevăr, scuzați-mă, tabel de monotonie. Aici este x, aici este f derivat de x, aici este f de x. Tragem rândurile de la minus infinit la infinit. Să ne punem valorile în tabel. Avem minus 3, 0 și 1. Punem un 0 sub fiecare valoare. Acum trebuie să studiem semnul tabelului. Pentru a afla semnul, există două modalități. Cea mai simplă modalitate este să ne uităm la funcția derivată și vedem în față că avem un 10x la doua. Acest 10x la doua nu are niciun efect asupra semnului, deoarece este mai mare sau egal decât 0 tot timpul. Așa că semnul o să fie acestei din înăuntru, din paranteză, acestei ecuații gradul 2. Semnul între rădăcini o să fie minus și în afară o să fie plus. Uite așa. Crește, scade, crește. Să scriem și noi asta. F crește pe intervalul minus infinit, minus 3 și pe 1 infinit. Acum f descrește pe minus 3, 1. Acum trebuie să zicem că f de x este mai mare sau egal decât f de 1. Acum haideți să calculăm f de 1. Mă uit care era funcția, aduc cerința mai jos. F de 1 este egal cu 2 ori 1 la a 5-a plus 5 ori 1 la 4 minus 10 ori 1 la 3 plus 1. O să avem 2 plus 5 minus 10 plus 1. 2 plus 5 este 7 minus 10 plus 1. 7 minus 10 este minus 3 plus 1 minus 2. Acum, funcția f de x este mai mare sau egal decât minus 2. Pentru oricare ar fi x aparține intervalului minus 3 infinit. Acum mai descriem această funcție. Avem funcția 2x la 5-a plus 5x la 4 minus 10x la 3 plus 1 mai mare sau egal decât minus 2. Punem bară în capăt și adunăm un 2.
să avem 2x la 5-a plus 5x la 4-a minus 10x la 3-a. 1 plus 2 să fie 3 plus 3 mai mare sau egal decât 0. Această funcție de aici, această inecuație de aici, este exact la fel ca și asta, care ne arată în cerință. Deci ne-am arătat că, într-adevăr, acea funcție este mai mare sau egală decât 0. Acum să continuăm cu ultimul exercițiu din acest subiect. Exercițiu de integrale. Avem o funcție cu valori în minus 1 infinit, în R, unde f de x este egal cu 6x plus 2 pe x plus 1. Punctul ăla ne cere să calculăm integrala de la 0 la 2 din f de x minus 2 pe x plus 1 de x. De aici rezultă că o să avem integrala 0, 2, f de x este 6x plus 2 pe x minus 2 pe x, ori o să rămână 6x numai. 6x de x. Putem să scoatem 6-le înainte și o să avem integrala de la 0 la 2 din x de x. Și aceasta o să fie egal cu, scriu aici înapoi în stânga, 6 ori x la 2 pe 2. 6 cu 2 se simplifică și rămâne 3x la 2 de la 0 la 2. De unde rezultă că o să avem 3 ori 2 la 2 minus 3 ori 0 la 2. Aceasta o să fie 0 și o să avem 3 ori 4, adică 12. Mă duc mai în jos să am loc pentru următorul. B. Să calculăm integrală de la 0 la 1 din f de x minus 6x. Punem paranteze de x. Din nou, la noi funcția este 6x plus 2 pe x plus 1. Dacă avem un minus 6x, înseamnă că 6x se reduce și o să avem numai integrală de la 0 la 1 din 2 supra x plus 1 de x. Putem scoatem acest 2 în fața integralei. Deci să avem 2 integrală de la 0 la 1 din 1 supra x plus 1 de x. Aceasta putem să facem cu schimbare de variabilă. Spunem că t este egal cu x plus 1. dt o să fie egal cu 1 de x. Să mergem să înlocuim. Egal cu 2 pe lângă integrală 1 pe t dt. 2 ori 1 pe t ar veni că o să fie logaritm natural din t, ln din t. Și acum o să-l aducem înapoi în x. 2 ori ln din x plus 1. Totul de la 0 la 1. Acum o să avem următoarea. O să avem 2 ln din 1 plus 1 minus 2 ln din 0 plus 1. O să avem 2 ln 2 minus 2 ln 1. Ln din 1 înseamnă că este 0 și 0 ori 2 o să fie 0. Partea asta o să fie 0, deci o să avem 2 ln 2. Să continuăm la ultimul subpunct. Acum să continuăm cu subpunctul C. La subpunctul C ne spune că avem o integrală de la 1 la e din f de x minus 2 supra x plus 1, totul ori ln la a doua din x de x. Și știm că acesta este egal cu a pe lângă e la a doua minus 1 supra 2. Deci pe noi interesează să aflăm cât este a. Să începem cu integrala din stânga. 6x plus 2 supra x plus 1
minus 2 supra x plus 1, totul ori ln la a doua x de x. Aceste două fracții se simplifică, iar noi rămânem cu integralul de la 1 la e din 6x ln la a doua x de x. Acest 6 poate ieși în fața integralei. Deci să continuăm. 6 pe lângă integrala de la 1 la e din x ln la a doua x de x. Această integrală se poate rezolva prin părți, așa că trebuie să ne alegem un f și un g. Ne alegem f tot timpul logaritmul, f derivat fiind egal cu 2 ln x supra x și g derivat o să fie x și g integrat o să fie x la a doua pe 2. Să continuăm. Avem 6 pe lângă x la a doua pe 2 ori ln la a doua x minus integrală de la 1 la e din x la a doua pe 2 ori 2 ln x supra 2. Supra x, scuzați. 2 cu 2 se reduce, x la a doua cu x se reduce, iar noi pur și simplu copiem. O să înlocuiesc în prima parte, o să avem e la a doua pe 2 ori ln la a doua din e minus 1 la a doua pe 2 ori ln la a doua 1 minus integrale de la 1 la e din x ln x de x. Acum din nou trebuie să ne alegem cele două, un f și un g. G tot timpul x, f tot timpul ln din x, f derivat fiind 1 pe x, g integrat fiind x la a doua pe 2. Continuăm, copiem prima parte și tot rezolvăm. Ln la a doua din e, acesta o să fie 1, deci rămâne e la a doua pe 2, minus. Acesta este 0, așa că toată partea asta dispare. Așa. Minus, deschidem paranteză, x la a doua pe 2 ori ln din x de la 1 la e. Minus integrală de la 1 la e din x la a doua pe 2 ori 1 pe x de x. X cu x se reduce. Așa. Continuăm 6 pe lângă e la a doua pe 2 minus. O să nu scriu și aici direct. O să avem e la a doua pe 2 ori ln din e minus, deschidem paranteză, 1 la a doua pe 2 ori ln din 1. Minus integrală. Putem să scoatem acest 1 pe 2 în fața integralei. Aici. Și o să-l pun și eu aici. Integrală de la 1 la e din x de x. O duc un pic mai în jos. Continuăm. Comprim prima parte. Putem deschide această paranteză. O să avem e la a doua pe 2 minus e la a doua pe 2. Acesta este 1, n-are rost să mai scriem. Acesta este 0. Și o să avem minus 1 pe 2. Integrală din x este x la a doua pe 2 de la 1 la e. Și acum o să avem, astea două se reduc și ne rămâne minus x la a doua pe 4 de la 1 la e, care este egal cu 6 ori, deschidem paranteză, e la a doua pe 4 minus 1 la a doua pe 4. Mai departe avem 6 pe lângă e la a doua minus 1 pe 4, unde rezultă că o să avem 4 cu 6 se simplifică, o să ne rămână 3 e la a doua minus 1 pe 2. Scuzați, aici este 3, deoarece se mulțește cu toată paranteza asta.
Deci să ne rămână 3e la 2 minus 3e2. Acum putem da factor comun pe 3 și o să avem e la 2 minus 1 totul e2. Deci rezultă că a este egal cu 3. Și am rezolvat și acest exercițiu. Eu vă urez spor la lucru și succes la BAC!